Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem o citire interactivă. Ce gândește despre tine acum persoana care te interesează? Ce simte acum pentru tine? Vom avea două grupuri. Aici avem grupul 1 cu tarotul Pictorial Key. Aici avem grupul 2 cu tarotul Gregory Scott. Vom folosi pentru ambele citiri acest oracol, Puterea Îngerilor, și extragem acum câte o carte oracol pentru fiecare grup. Pentru grupul 1 avem Spirit de echipă, iar pentru grupul 2 avem Chemarea. Vă rog, alegeți cu ajutorul intuiției voastre, găsiți aceste seturi de tarot, oracole, de asemenea cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia pe site-ul www.taroterapia.ro. Este o citire generală și vă rog să luați de aici doar ceea ce rezonează. Este o citire fără timp, contează momentul în care asculți acest mesaj. Să începem! Grupul 1, adică cei dintre voi care au ales tarotul Pictorial Key și această carte oracol, Spirit de echipă, haideți să vedem ce gândește și ce simte această persoană. Avem aici o persoană care începe să ia situația voastră în serios. Citirea se deschide cu această arcană a papei, adică cineva dedicat, cineva care privește către povestea voastră cu alți ochi, cineva care vrea să facă ceva mai mult cu această poveste. Iată mesajul din acest card oracol. Lucrați împreună ca o echipă, avem cooperare, avem entuziasm, loialitate, bunătate, care ajută la a ajunge la un rezultat bun. Așadar, se pare că cineva se apucă de muncit serios în această conexiune și mai simt aici că vorbim despre cineva care s-a mai echilibrat, care a ajuns cumva mai aproape de centrul său. Cineva care a început să mai vindece niște lucruri în interior, cineva care poate să contribuie diferit, de fapt, la construirea acestei povești în continuare. Mai simt aici că această persoană s-a simțit epuizată la un moment dat, a simțit că ceva nu mai mergea deloc. A simțit că existau blocaje foarte mari în viața sa. De ca și cum această persoană și-ar spune că a greșit calea, că a luat-o pur și simplu într-o altă direcție la un moment dat și acum înțelege pe unde să vină înapoi, ascultătorule. Pentru că avem și energia acestui as de cupe, da? Care vorbește despre a înțelege în plan afectiv niște lucruri într-un mod profund. Adică avem aici o persoană care este dispusă să se deschidă în plan emoțional, este dispusă să comunice de asemenea despre sentimentele sale. Cineva care cred că a obosit să se abțină, cred că a obosit să joace un anumit rol, să poarte acele măști. Cineva care a obosit poate de prea multe jocuri de putere. De ca și cum această persoană a tot încercat să aibă în mână controlul asupra situației cu tine, ascultătorule. Și pentru a menține acest control a trebuit să facă pe durul, a trebuit să își arate o oarecare indisponibilitate. A trebuit să pună tot felul de condiții și a impus poate să se exprime mult mai puțin decât ar fi simțit să o facă. Iar acum avem, iată, două ipostaze ale deschiderii ușilor în plan sentimental. Așadar,
cineva care decide că a se abține este mult mai dureros decât să spună ceea ce are de spus sau să facă ceea ce are de făcut. Cineva care începe să fie ceva mai blând cu sine însuși. Cineva care parcă cere și ceva sfaturi, da? Parcă se duce la cineva și ascultă cu atenție ce îi se spune legat de situația voastră. Avem aici pe cineva în Taur, pe cineva în Săgetător, cineva în Pești sau în Scorpion. Mai avem aici pe cineva în Leu sau avem o interacțiune dintre un semn de aer și un semn de pământ, un semn de foc și un semn de pământ sau dintre un semn de apă și un alt semn de apă. Haideți să explorăm în continuare ce gânduri are această persoană și ce simte acum pentru tine. Gândurile acestei persoane devin din ce în ce mai clare. Parcă se face dimineață în mintea acestei persoane. Parcă apare o idee neașteptată, parcă pune mâna pe o soluție. De asemenea, cu justiția vorbim despre a culege ceea ce a semănat. Adică această persoană, înțelegând acum mult mai clar ceea ce s-a întâmplat, înțelege de asemenea foarte clar și care este dinamica actuală dintre voi doi. Așadar, dacă aici avem pe cineva care s-a comportat corect în trecut, acum această persoană se așteaptă să trăiască împreună cu tine, ascultătorule, niște lucruri frumoase. Se așteaptă la o recompensă din partea ta, mai ales în plan afectiv. Dar dacă această persoană nu s-a purtat cu tine așa cum tu ți-ai dorit, dacă această persoană ți-a pricinuit supărare, furie, tristețe, dacă această persoană a fost mai degrabă absentă din viața ta decât acolo lângă tine, atunci această persoană se așteaptă ca reacția din partea ta, ascultătorule, să fie una destul de vehementă. Această persoană se așteaptă ca tu să nu îl primești sau să o primești cu brațele deschise. Se așteaptă ca tu să ai niște temeri foarte mari legate de desfășurarea poveștii voastre. De asemenea, această persoană se așteaptă și la o energie ceva mai conflictuală, da, din partea ta. Așadar, mi se pare că această persoană se așează cumva în adevăr. Acest adevăr propriu care până acum fusese ascuns de propria privire, această persoană care reușise până acum să țină cumva sub preș niște lucruri atât de bine, încât aproape că uitase că le pusese acolo sub preș chiar el sau ea. Și mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Mai avem aici pe cineva din Balanță sau avem aici pe cineva din Rac. Avem de asemenea o interacțiune dintre un semn de aer și un alt semn de aer sau un semn de aer și un semn de apă. Haideți să mai extragem din acest oracol puterea îngerilor un card. Iată, o persoană care nu își mai poate controla gândurile. O persoană care se simte năpădită de gânduri vis-a-vis de tine, ascultătorule, și care parcă vrea să treacă la acțiune, da? Parcă trebuie neapărat să înceapă ceva vis-a-vis de tine sau să continue ceva cu tine. Cineva care își asumă responsabilitatea pentru situația asta. Adică vorbim despre cineva care pare că s-a maturizat. Această persoană își asumă responsabilitatea, devine din ce în ce mai apropiată de tine. Deci simt aici că vorbim despre situații în care această persoană intenționează, ascultătorule, să-ți declare niște lucruri și își dorește o relație serioasă cu tine.
Fie că sunteți la început și de-abia v-ați cunoscut, fie că sunteți într-o situație complicată sau veniți după o perioadă de supărare sau de separare. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Avem date de naștere care conțin cifra 9, 1, 5, 0, 7 sau 3. Haideți să explorăm în continuare. O persoană nerăbdătoare să te audă, să te invite. Avem de asemenea aici o petrecere, un eveniment, da? Sunt prezenți mai mulți oameni în centrul evenimentului, parcă această persoană și de asemenea relația voastră care este din ce în ce mai bine văzută de către cei din jur. Această persoană care are de asemenea o anumită neliniște în legătură cu niște lucruri care mai sunt încă de pus la punct între voi doi. Aceste lucruri care sunt încă de rezolvat sunt abordate în viteză, rapid de către această persoană și într-un mod foarte direct, da? Cu energia acestui rege de săbii. Dorința acestei persoane este să-ți facă loc în viața sa. Dorința acestei persoane este de asemenea să își păstreze spontaneitatea, spiritul jucăuș, să exploreze lucruri împreună cu tine, să plecați împreună în anumite călătorii, să păstrați aprins interesul vostru unul față de celălalt. Și iată vorbim despre cineva care vrea să se așeze într-o relație solidă cu tine, ascultătorule. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul Gregory Scott și de asemenea acest card oracol, chemare sau misiune. Iar mesajul acestei cărți este că ești chemat să te dedici cu toate darurile tale și cu talentul tău și să te bucuri de călătoria vieții. Ce gândește, ce simte acum pentru tine persoana care te interesează? Iată pe cineva care iese din modul său de gândire obișnuit. Cineva care este aruncat afară din turn, din colivie, din cușcă. Cineva care avusese idei fixe despre bani, despre relație, despre cum să interacționeze cu ceilalți. Cineva care parcă uitase de sine pentru a se pune în slujba unor lucruri care în fapt îi făceau rău. Vorbim despre cineva care parcă se îndreaptă către tine, ascultătorule, cu o concluzie surprinzătoare. Cineva care este scuturat de energia acestui turn. Cineva care parcă își înțelege până la urmă chemarea, acea chemare autentică. Cineva care parcă nu se mai lasă pradă slăbiciunilor sale. Cineva care nu se mai dedică lucrurilor nesănătoase din viața sa. Cineva care are o nouă pereche de ochelari atunci când privește către relația cu tine, ascultătorule, și mă întreb cum rezonează. Până acum apare cineva din Berbec, din Balanță, din Taur sau din Scorpion,
Mai avem de asemenea pe cineva în Fecioară sau în Capricorn. Haideți să vedem în continuare ce apare în energia acestei persoane vis-a-vis de tine, ascultătorule. 10 de cupe, adică o regăsire, adică a sta în pace în acest cuplu, a sta în pace în această relație, a fi prezent, a se dedica, a munci mai mult la această relație. Relația trebuie menținută, ea nu se menține de una singură, da? Avem nevoie de eforturile ambilor parteneri, de conștientizarea rolului lor, de conștientizarea interacțiunilor. Deci ceea ce se vede aici are legătură cu o trezire, are legătură cu ceva neașteptat ce se întâmplă în viața acestei persoane care se întoarce cu fața către tine, ascultătorule, și își pune acea pereche de ochelari noi, o pereche de ochelari care îi permite să vadă foarte bine ceea ce se întâmplă între voi. Cineva care, spuneam până acum, parcă fusese ispitit de diverse concepte, de diverse credințe, de niște chestii foarte rigide. Cineva care nu reușise să își arate cu totul vulnerabilitatea în fața ta, ascultătorule, și care capătă această energie nouă și începe să transforme niște lucruri între voi doi. Seamănă această citire cu anumite elemente pe care le-am văzut și în citirea de la grupul 1, așa că vă invit să ascultați și grupul 1, dacă n-ați făcut-o deja. Explorăm în continuare. Avem aici o interacțiune dintre un semn de aer și un semn de foc. O interacțiune dintre două semne de pământ. O interacțiune dintre un semn de foc și un semn de apă. Iată pe cineva care parcă ajunge la capăt de drum. Cineva așează trecutul acolo unde este locul. De asemenea, vorbim despre o persoană care începe să se arate, mai ales din punct de vedere afectiv, da? Avem aici o persoană cu pieptul gol, adică nu mai trebuie să țină ferecate sentimentele sale. Nu mai trebuie să se ascundă prin colțuri umbroase. Nu mai trebuie să se prefacă cum că ar fi altcineva sau că simte altceva. Vorbim despre cineva de asemenea care s-ar putea întoarce după o perioadă de absență și vorbim despre cineva care începe să fie mult mai prezent lângă tine, spunându-ți niște lucruri sensibile, niște lucruri pe care le crede. Cineva care are urechile deschise, cineva care abia așteaptă să se așeze și să povestească cu tine ore în șir. Mai apare aici cineva din Vărsător care ar putea interacționa cu cineva din Scorpion, Gemeni, Leu, Săgetător sau cu cineva din Pești. Iată, această persoană pare să fi fost certată de cineva. Cineva i-a arătat că greșește. O persoană cu autoritate, o persoană într-un rol mai înalt sau o persoană mai în vârstă. Cineva parcă i-a deschis ochii acestei persoane. Cineva a venit și i-a spus că va culege acele lucruri pe care le-a semănat. Și din nou avem trimiteri la energia grupului 1. Ceva de genul, cum te aștepți să-ți fie bine în această relație în condițiile în care tu te-ai implicat pe jumătate? Sau cum vrei să primești totul în această relație în condițiile în care tu nici măcar nu ești prezent? Sau cum poți să te bucuri de viața ta știind că nu te iei niciodată în serios?
ceea ce tu trăiești acum, i-ar fi spus această persoană, este exact ceea ce tu ai pus în scenă. Tu ești regizorul. Așadar, cineva pare să-i fi amintit acestei persoane că are o putere foarte mare în legătură cu viața sa, în legătură cu relația cu tine, în legătură cu deciziile sale, în legătură cu tot ceea ce trăiește. Și această persoană parcă ar fi lăsat capul în pământ și ar fi înțeles că da, cine îi vorbea avea dreptate. Și că aceste vorbe au venit poate și de la tine la un moment dat, ascultătorule, și că nu le-a luat suficient de mult în serios. Și acum e ca și cum acestei persoane îi răsună în urechi tot acest discurs și vorbim despre cineva care nu își găsește pacea până când nu recunoaște acele lucruri pe care le-a greșit, până când nu schimbă ceva din comportamentul său. Și din nou mă întreb cum rezonează cu voi. Avem aici persoane născute în date care conțin cifra 2, 6, 3, 0, 7 sau cifra 8. Mai departe, parcă această persoană se emoționează din ce în ce mai mult. Parcă începe să se înmoaie din ce în ce mai mult. Parcă își dorește să fie acolo în centrul preocupărilor tale, dar făcând ceva, demonstrând ceva, arătând ceva. Adică această persoană nu se mai așteaptă să primească lucrurile de la tine pe gratis, ascultătorule. Și asta este o schimbare de atitudine față de ceea ce se întâmpla până acum. Iată pe cineva din rac care interacționează cu cineva dintr-un semn de foc sau cu cineva dintr-un semn de aer. Îndrăgostiții, șaptele de săbi și acest rege de bastoane. Adică avem nevoie de acea atitudine matură. Aveți o citire cu foarte mulți regi. Persoana asta te poate primi, ascultătorule, în viața sa cu această energie sinceră și de asemenea poate să vină către tine cu acele lucruri care pentru tine contează. Așadar, cineva care poate să fie convingător pentru că vorbește pe limba ta. Cineva care nu mai lasă să se strecoare între voi ascunzișurile sau furtișagurile. Pentru că voi aveți lucruri importante de făcut unul cu celălalt. Aveți de continuat pe calea asta împreună. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!